Salutare tuturor celor care urmăresc acest filmuleț. Vreau pe această cale să-i mulțumesc lui Emanuel pentru toate schimbările care s-au petrecut în viața mea de când l-am cunoscut. Văd și simt aceste schimbări în mod real. Simt cum m-am acceptat pe mine, cum mi s-a deschis inima, cum am învățat să primesc și să ofer cu iubire, să vorbesc cu iubire, să-mi deschid inima conștient, să-mi accept întunericul din mine, să-mi iert părinții, trecutul și să integrez toate părțile din mine. Mă simt în acceptare și în bucurie și simt o pace interioară care s-a așternut în mine. Și toate aceste schimbări au început de când l-am cunoscut pe Emanuel. Am fost într-un silent retreat cu el de 3 zile, unde am tăcut pentru 3 zile. Am învățat să tac, am învățat să mă uit în mine, să mă conectez cu mine, să-mi văd întunericul și să-l accept, să-l integrez. Să-mi deschid inima, să primesc și să ofer cu iubire, să fiu în iubire, să mă detașez de toate lucrurile care nu mai sunt de folos pe drumul meu și să mă predau. Am primit foarte multe informații în acest retreat, informații care fac acum parte din practica mea zilnică și care m-au condus pe un nivel superior față de cel în care eram înainte. Și toate aceste lucruri s-au așezat foarte frumos în viața mea. Îți sunt foarte recunoscătoare, Emanuel, pentru tot ce ai făcut. Și îl recomand cu drag pe Emanuel și pentru retreat-uri și pentru ședințe 1 la 1. Eu am lucrat și 1 la 1 cu el. Este un om în care poți să ai toată încrederea, care lucrează cu blândețe, cu iubire și care aduce foarte multă lumină. Este foarte puternic tot ceea ce face și, într-adevăr, este un catalizator pentru schimbările pe care le dorești în viața ta. Eu îl recomand cu multă căldură și cu mare drag, cu recunoștință și cu bucurie în suflet. Să vă fie de folos!